Bună ziua! Stăm de vorbă cu Ministrul Economiei, domnul Florin Spătaru. Vă mulțumim frumos că ne-ați primit astăzi și că ați acceptat invitația noastră. Vă mulțumesc pentru invitație. În noiembrie 2021 vă începeați mandatul ca Ministru al Economiei, în plină pandemie și criză energetică, precedată mai apoi de războiul din Ucraina. Dumneavoastră ați propus punctual, încă de la începutul mandatului, reindustrializarea României, reînceperea producției românești și poziționarea României pe harta economică de interes a Europei. Cum ați descrie activitatea Ministerului Economiei de la începutul mandatului dumneavoastră și până în prezent? Sunt câțiva pași importanți care s-au făcut în această perioadă, pentru că, într-adevăr, strategia de reindustrializare a României era un demers absolut necesar, pentru că aveam câteva elemente foarte clare, atât la nivel european cât și la nivel național, care afectau dezvoltarea ulterioară. Pentru asta am propus câteva strategii. Am propus o strategie de competitivitate, care s-a materializat ulterior printr-o schemă de minimis, cu ajutorul cărora companiile își pot dezvolta capacitatea tehnică de a analiza standardele și de a realiza produse la un anumit standard. Am venit cu o strategie pentru resurse minerale energetice, pentru că am văzut că atât România cât și Uniunea Europeană are o dependență majoră de aprovizionarea cu aceste materiale necesare pentru dezvoltarea ulterioară a economiei europene. Vorbim de materii prime critice pentru producția de baterii, pentru producția de semiconductori, pentru producția de echipamente electrice care să ducă la electrificarea și la decarbonarea economiei europene. La final, începând cu luna septembrie, am reușit să venim cu o schemă de ajutor de stat pentru industria prelucrătoare, pentru prima oară în ultimii 30 de ani, care să ducă la îmbunătățirea planurilor investiționale pentru companii și la retehnologizarea sectoarelor economice. Și aici vorbim nu vorbim doar de companii care produc sau își externalizează o parte din activitate, ci vorbim de companii și activități care au impact major asupra deficitului de balanță comercială. Sunt câțiva pași care au fost făcuți, dar bineînțeles că nu este suficient. Va trebui să venim cu o strategie de dezvoltare economică pe termen mediu și lung. Pentru că mediul de afaceri are nevoie de așa ceva. Mediul de afaceri are nevoie de predictibilitate, nu numai de predictibilitate financiară, dar și de predictibilitate strategică. Am întâlnit cu asociații profesionale, cu companii mari, care își doresc, din partea statului român, o direcție de dezvoltare pe baza informațiilor pe care statul român le are. Și aici cred că Ministerul Economiei are un cuvânt foarte greu de spus. Aici va trebui să continuăm activitatea și să ne axăm foarte mult pe politici, pe strategii de dezvoltare, dar de asemenea să venim și cu instrumentele financiare necesare pentru a încuraja aceste inițiative. Ați vorbit și dumneavoastră despre faptul că în premieră, în ultimii 30 de ani, statul român acordă o schemă de ajutor dedicată industriei prelucrătoare. Ce ne puteți spune mai detaliat despre acest program de finanțare? Care ar fi companiile eligibile pentru accesarea acestor fonduri? În principal vorbim de companii care lucrează pe aceste lanțuri de valoare. Și dacă e să enumerăm câteva din codurile CAEN care sunt incluse, aici putem să vorbim de industria farmaceutică, putem să vorbim de producția de echipamente electrice, putem să vorbim de industria automotive,
vorbim de construcții metalice, toată această gamă destul de largă, inclusiv producția de băuturi, toată această gamă care poate să genereze plus valoare în economia românească. Dacă ne uităm un pic pe criteriile de punctaj, o să vedem câteva diferențe majore față de alte scheme de ajutor de stat. În primul rând, avem un punctaj suplimentar pentru investițiile în județele în care nivelul de industrializare este ceva mai mic. Vorbim de județele care sunt incluse în programul operațional Tranziția Justă și atunci impactul sau intensitatea ajutorului de stat este diferențiată. După care vorbim de un punctaj suplimentar pentru activitățile unde România înregistrează deficite de balanță comercială. Vorbim de asemenea de un punctaj suplimentar pentru companiile care creează locuri de muncă. 10% din investiții trebuie să fie investiții verzi. Deci vedeți că prin această schemă reușim să dăm o direcție întregului pachet investițional. Și România, printr-un astfel de instrument, spune clar ce vrea. Și asta ne dorim și în perioada următoare, ca instrumentele care vor fi generate la nivelul Ministerului Economiei pentru dezvoltarea economică în diverse regiuni să fie pragmatice și foarte clar definite. Pentru că ceea ce vom monitoriza în perioada următoare, vom monitoriza și factorul de multiplicare pe care îl creează un astfel de instrument. Avem metodele de a măsura acest factor de multiplicare și vom veni cu rezultate. Pentru că acolo unde vom vedea că acest factor de multiplicare nu se realizează, atunci vom ajusta și vom avea o dinamică a acestui instrument pe care nu dorim multianual. Avem un buget de 300 de milioane de euro, 150 de milioane în 2022, 150 de milioane de euro în 2023, dar ne dorim ca acest program să fie unul multianual, cu un buget mult mai mare, care va fi notificat la Comisia Europeană și printr-un astfel de instrument să putem să asigurăm predictibilitatea sectorului economic. Vor ști că în fiecare an Ministerul Economiei are acest instrument financiar, va avea și o politică industrială de dezvoltare și probabil că ghidurile vor fi actualizate de fiecare dată tocmai pentru a surprinde această dinamică economică. Și se vor pregăti din timp minuțios cu programe mature pentru a accesa un astfel de fond. Care sunt recomandările dumneavoastră pentru companiile străine care își doresc să facă investiții în România? În primul rând, companiile care își doresc dezvoltarea activității în România vor trebui să ia în calcul care sunt avantajele competitive ale României. De ce vă spun lucrul ăsta? Pentru că există un trend, să spunem, al companiilor de a își defini strategiile de investiții pe baza informațiilor trecute. Nu cred că lucrul ăsta mai e de actualitate. Și atunci va trebui, asta facem în discuțiile cu aceste companii străine, le dăm această direcție de dezvoltare. Unde vrea România să devină competitivă? Care sunt resursele, care sunt capabilitățile pe care România le are? Și dacă aceste capabilități, dacă aceste resurse se potrivesc cu strategia de dezvoltare a acestor companii, atunci credem că putem să avem investiții de succes. Foarte multe companii au venit și au investit în România pe niște criterii mult mai simple. Costul forței de muncă, costul utilităților
infrastructură dezvoltată acum 40-50 de ani. Aceste elemente nu mai sunt elemente de competitivitate. Și tocmai de aceea intrăm în interacțiune directă cu aceste companii pentru a le clarifica ce vrea România. România vrea plus valoare, România vrea nivel de salarizare a capitalului uman corespunzător și trebuie să fim destul de clari din punctul ăsta de vedere. Nu vom mai putea dezvolta afaceri în România cu salarii mici. România vrea cercetare, dezvoltare, inovare și poate oferi, bineînțeles, pachete de sprijin pentru acești investitori străini. Dar simpla investiție, fără o analiză și fără implicarea noastră directă, din punctul meu de vedere, nu poate fi sustenabilă. Și tocmai de aceea vrem să fim deschiși, transparenți față de investitorii străini și să creăm această cooperare tocmai pentru a putea avea investiții de succes. La nivel global ne confruntăm cu o criză a materiilor prime și cu una energetică, ceea ce îngreunează semnificativ activitatea agenților economici, cu precădere cei care își desfășoară activitatea în domeniul industrial. Care sunt soluțiile de sprijin la nivel național pe care ministerul pe care îl conduceți le-a propus în această direcție? Pentru criza materiilor prime avem această strategie pentru resurse minerale neenergetice. Sperăm să finalizăm procesul avizator și să putem să-l aprobăm în ședințele de guvern. Avem o modificare a legii minelor care să ne permită să redeschidem anumite exploatații miniere și pentru anii următori, după parcurgerea acestor etape, cu siguranță vom veni, așa cum am venit și pentru industria prelucrătoare, vom veni cu o politică, inclusiv cu instrumente financiare pentru astfel de dezvoltări. Pe de altă parte, criza energetică, cred că primul lucru pe care l-am făcut a fost ca, prin discuțiile pe care le-am avut cu companiile, să ne asigurăm că aceste companii au contracte de energie și gaz. Și, bineînțeles că am fost și parte în procesul decizional când am vorbit de reglementarea prețului pieței, prețului energiei și gazului. Bine, mai sunt multe lucruri de făcut. Săptămâna trecută am avut o discuție în care am pus la aceeași masă atât cu mari consumatori industriali cât și producătorii de energie și furnizorii de asemenea. Pentru că eu cred că doar printr-un astfel de dialog putem identifica măsuri pe care Guvernul României poate să le propună sau poate să le adopte, care să ducă la păstrarea competitivității economiei românești. În luna noiembrie a fost semnat un acord de investiții între InnoEnergy și Prime Batteries Technologies, o companie inovatoare care fabrică baterii Li-ion în România, ca urmare a semnării în iunie 2022 a memorandumului de înțelegere între InnoEnergy și Ministerul Economiei și Educației pentru dezvoltarea sectorului de baterii, inclusiv pentru formarea de forță de muncă specializată. Cum priviți investițiile în tehnologia viitorului și cum ar putea contribui acestea la dezvoltarea economică a României? Esențiale pentru ceea ce trebuie pentru o Românie industrializată în perioada următoare. De aceea m-am implicat în mod direct în semnarea acelui parteneriat cu cei de la InnoEnergy, care ne includea atât componenta economică, dar includea și componenta educațională. Avem acest prim rezultat cu Prime Batteries, dar nu va fi singurul rezultat pe care îl avem. Dacă vrem retenție pentru sectorul automotiv,
avem nevoie de baterii. Avem nevoie de un ecosistem care să genereze aceste baterii și să le și recicleze. Pentru că nu e suficient să produci, important este să reutilizezi aceste materii prime și să sprijini aceste companii să se dezvolte și în această direcție. Discutăm inclusiv la nivelul Comisiei Europene și vom face, inclusiv în România, un plan de acțiune de dezvoltare a producției de echipamente pentru energia verde. De ce spun asta? Pentru că dacă vom continua să investim în energia verde, producția de energie verde, fără să avem aceste echipamente, atunci creăm o altă dependență. Nu sunt foarte multe țări care sunt cu un grad de dezvoltare ridicat, deci poate că pentru asta România ar avea o astfel de oportunitate. E o inițiativă venită din partea Franței și Germaniei pe care noi am sprijinit-o și vom încerca să atragem investitori în această direcție. Producție de panouri fotovoltaice, pompe de căldură, echipamente pentru electrolizoare, pentru producția de hidrogen, care să asigure baza materială necesară. Producând în România, reușești de asemenea să diminueze balanța comercială a țării fără să mai importe aceste echipamente. Mulțumim frumos!